Când ne apărăm interesele, în primul rând, mergem la dialog. Dacă nu se primește dialogul, sigur că vom precăuta posibilitatea de a organiza, conform legislației în vigoare, și proteste. Fermierii se plâng că sunt nevoiți să plătească o garanție bancară care ar permite comercializarea merelor pe piața statului vecin. Mai mult, asupra acestei sume se aplică și taxa pentru valoarea adăugată. Prețul de factură, dacă ar fi circa 0,30 cenți euro, cu toate taxele incluse până în România, se dublează. S-ar mai garanția, ar costa prețul total a unui tir. Ceea ce înseamnă că astăzi, ca să mergem să comercializezi un tir de marfă, trebuie să duci marfa, să scoți din buzunar prețul unui tir cât costă 5-6 mii de euro. Ministerul Agriculturii susține că problema va fi soluționată după întrevederea pe care o va avea cu delegația Uniunii Europene la Chișinău. Cu părere de rău, unii din producători ne-au adus unele dovezi, spun așa, că totuși se încearcă de a aplica garanții reieșind din prețul indicativ plus TVA la aceste garanții. Domnul viceministru Login acum se află la delegația Uniunii Europene în Republica Moldova ca să discute problema dată, să vedem. Noi am primit toate asigurările din partea oficialilor din România că acest lucru nu se va întâmpla. Exportatorii au mai adăugat că suma de 138 de milioane de lei care a fost alocată pentru compensații este insuficientă și mai au nevoie de cel puțin 50-60 de milioane de lei pentru a acoperi prețul de cost al unui kilogram de mere. Potrivit lor, fabricile de procesare cumpără un kilogram de mere cu 50 de bani, pe când în regulamentul elaborat de guvern este indicată o sumă mai mare. Aduc exemplu că în mediu un kilogram de mere costă 3 lei la ziua de azi, atunci milioanele astea nu ne-ar ajunge decât 20-30 de bani la fiecare kilogram. Iată sumele astea fabuloase. Ministrul Agriculturii Vasile Bumacov spune că vor fi găsite fonduri suplimentare de la creditori externi. Spectrul de agricultori care au depus aceste cereri de finanțare, vom vedea care este partea acoperită și care este partea neacoperită. Noi avem deja promisiuni din partea Băncii Mondiale că am putea obține pentru producătorii mici un suport care ar putea să ne compenseze această diferență. Fermierii au mai solicitat autorităților să relanseze negocierile cu privire la exportul fructelor moldovenești pe piața rusă. Federația Rusă a interzis de la începutul verii importurile de fructe și legume din Republica Moldova.